prea este chiar muzibil sau un bou, dar care, după cum vedeți că este înfățișată, reprezintă forța prin excelență. Deasupra acestei făpturi, vedem suprapusă o altă făptură care înfățișează înțelepciunea prin excelență. Am putea vorbi aici, ca și în altă parte, despre o unitate dialectică, dar după părerea mea, problema de bază nu este unitatea dialectică, ci este raportul dintre cele două componente. Acesta ar trebui să fie raportul între forță și înțelepciune. Înțelepciunea să domine forța. În condițiile acestui raport, putem vorbi despre stabilitate și echilibru. Observați dumneavoastră, cuplul acesta este suspendat fără niciun sprijin, chiar dacă ar fi existat acolo posibilitate. Dar să știți că pictura aceasta obligă la foarte multe comentarii. Și doar câteva dintre ele am să vi le spun și dumneavoastră. Atunci când avem timp, stăm și o jumătate de oră de vorbă cu ea. Pentru că fiecare amănunt constituie o valență spirituală, fiecare lucru presupune o trimitere undeva. Și să încercăm și noi să ne uităm doar la câteva amănunte. Ia uitați-vă la ochii acestui animal, care nu știm cum să-l numim, cât de inteligenți sunt, nu? Ați observat asta, da? Și uitați-vă și la făptura aceea care reprezenta înțelepciunea prin excelență, câtă forță i-a dat pictorul. De ce oare? Știm că atunci când alți artiști înfățișează înțelepciunea, o înfățișează în alcătuiri umane cu totul și cu totul de altă structură. Probabil că pictorul a fi vrut să ne trimită cu gândul la faptul că în condițiile acestui raport, forța capătă înțelepciune și înțelepciunea capătă forță. Dar pentru că am folosit cuvântul înțelepciune și pentru că de multe ori se confundă înțelepciunea cu deșteptăciunea, ceea ce este cu totul altceva, și pentru că, din păcate, noi în școală stimulăm deșteptăciunea și uităm de înțelepciune, și cu cât se dezvoltă deșteptăciunea, se diminuează înțelepciunea, și pentru că voi sunteți copii și trebuie să priviți lucrurile și altfel decât știu eu se obișnuiește, eu vreau să vă atrag atenția că între înțelepciune și deșteptăciune este mare diferență. Există niște diferențe de dicționar, dar nu la asta trebuie să apelăm noi. Vreau însă să vă spun că nu veți avea ocazie în altă parte să auziți ceea ce gândește vechiul japonez despre deșteptăciune și înțelepciune. Și vechiul japonez spune, deșteptul vede bine aproape, înțeleptul vede bine departe. Vechiul chinez spune că deșteptul vrea să schimbe lumea, înțeleptul vrea să o lasă așa cum este. Vechiul indian spune și mai frumos, deșteptul poate cât vrea, înțeleptul vrea cât poate. Poate că lucrurile acestea le-o fi știut cunoscutul om de cultură indian Rabindranath Tagore, care la începutul secolului nostru a pus mințile omenești în mare încurcătură, atunci când a spus doar în 4 versuri, pământul întreg se descompune, iar zările ne sunt strivite, prea multe minți, prea multă minte și prea puțină înțelepciune. Să știți, și gânditorii noștri au spus lucruri frumoase despre aceste două noțiuni. Printre alții, Titulescu avea să spună într-un discurs celebru, care l-a făcut cunoscut în toată lumea, și el glăsuia așa: și deșteptul ține seama de interesele proprii, înțeleptul ține seama și de interesele adversarului, dar asta nu se știe la ora actuală în politica universală. O să mergem mai departe. Și Călinescu face o distinție între deșteptăciune și înțelepciune. Nu, între deșteptăciune și inteligență. El zice că deșteptăciunea este calitatea cu care te naști și inteligența este ceea ce dobândești prin cultură și prin experiența vieții. De data aceasta, pictorul ne obligă să ne mai ducem cu gândul și în altă parte. Până acum am vorbit de o anumită componentă sau de anumite componente ale spiritualității umane. Dar omul nu se bucură numai de aceste calități despre care am vorbit, ci o să mai vedem că în alcătuirea noastră spirituală mai există și alte sectoare. Observăm aici 2 tineri care se țin de mână, între dânsi arde un foc și care nu este nimic altceva decât focul dragostei, este deci pasiunea.
Sigur că mulți și-au pus întrebarea, dar oare între pasiune și rațiune există vreo deosebire? Există vreo ierarhie a lor? Cei mai mulți gânditori consideră că pasiunea este superioară rațiunii, pentru că pasiunea presupune mobilizarea întregului nostru organism, pe când rațiunea doar o anumită porțiune a existenței noastre. Să știi că atunci când suntem stăpâniți de un sentiment, sentimentul cel mai cunoscut fiind sentimentul de dragoste, atunci când suntem stăpâniți de acest sentiment, viața noastră este mai bogată, este mai profundă. Cineva spunea că dacă rațiunea o putem compara cu încălzirea, dragostea trebuie să o comparăm cu arderea, și arderea este un fenomen ireversibil. Dar despre treaba aceasta, să aveți timp să constatați amănuntele ceva mai departe. Oricum, sentimentele sunt de multe feluri. Se spune că dragostea este o componentă a legii atracției universale, deci se poate adresa tuturor formelor de existență și nu numai existenței omenești. O să mergem mai departe. Pe oricine am întreba, ar fi tentat să răspundă că în față avem o sală de curs, da? Pentru mine nu este o sală de curs, pentru mine este cu totul altceva. Dacă ne uităm bine, observăm această multitudine de priviri și știut este că ochii sunt oglinda sufletului. Deci nu este nimic altceva înfățișat aici decât spiritul omenesc, în multiple variante, în multiple ipostaze. Pictura are, ca și celelalte pe care le-am discutat și le vom discuta, foarte multe valențe. Pune foarte multe întrebări, că v-am spus că între noi și pictură se stabilește un dialog, de cele mai multe ori punem noi întrebările, dar de multe ori ne poate și pictura întreba pe noi. Și una dintre întrebările pe care ni le-ar putea pune această pictură ar fi și aceea: încotro privesc acești tineri, spre trecut sau spre viitor? Puteți să-mi spuneți părerea dumneavoastră? Toată lumea spune că spre viitor. Eu iarăși am obrăznicia să spun că nu e adevărat. Privesc spre profesor și profesorul reprezintă trecutul și nu viitorul. Noi ne-am obișnuit și probabil că vom păstra obiceiul să spunem cuvinte grele despre trecut, să spunem că trecutul este numai plin de păcate, fără să ne dăm seama că dacă trecutul n-ar fi fost așa cum a fost, noi n-am fi pe lume. De aceea mă uit și la istoricii de seamă care discută de multe ori și spun că nu trebuia să se întâmple nici în 775, s-a întâmplat, nici cu Hitler s-a întâmplat, nici cu Alexandru Macedon s-a întâmplat, fără să ne dăm seama că orice amănunt din istorie, dacă s-ar fi consumat altfel, drumul istoriei n-ar fi ajuns aici și noi n-am fi stat de vorbă. De aceea să lăsăm păcatele trecutului așa cum a fost, că tocmai pe ele călcând am ajuns să fim cei ce suntem. Spunea un gânditor antic că mie, dacă puteți, dați-mi trecutul. Viitorul vine el singur. Un cunoscut filozof grec, Platon, despre care cred că ați auzit, spune foarte frumos în felul următor: viitorul datorează trecutului totul. Trecutul nu datorează viitorului nimic. Puteți să contraziceți treaba aceasta? A luat ceva trecutul de la viitor, dar toate rădăcinile viitorului sunt în trecut. S-a găsit însă totuși cineva să dea replică și acela a fost Aristotel, printr-o speculație, și avea să spună: singura rațiune de a exista a trecutului este viitorul. Pentru că, de fapt, noi nu putem să le separăm. Sunt două fețe ale aceleași fire. Numai că între aceste două componente sunt deosebiri capitale. În timp ce trecutul este o certitudine, viitorul este o probabilitate. În timp ce trecutul este concret, viitorul este abstract. În timp ce trecutul este unic și unitar, viitorul poate fi
într-un număr infinit de variante. Dar aceasta este o treabă de filozofie mai grea pentru voi. Multe lucruri sunt de spus, vă spuneam că pictura are foarte multe valențe, aparent fiind o sală de clasă. Și acum o să mergem mai departe. Vă spuneam deja că nu este ușor pentru voi să digerați toate aceste probleme. Încă nu v-am spus tot pentru a vă menaja. Atunci când avem de-a face cu oameni formați, care au deja un alt suport spiritual, discuția este ceva mai bogată. Să vă întreb cine este în pictură? Asta vă spuneți Ștefan, eu iarăși voi spune că adiță contra, nu e adevărat, niciun Ștefan. Sunt virtuțile poporului nostru, hărnicia lui, vigoarea lui, stabilitatea lui, vitejia lui. Dar dacă toate acestea s-au întrunit în Ștefan, ce să facem? De-abia într-al doilea rând suntem datori să spunem și despre Ștefan câte ceva. Ceea ce nu v-au spus profesorii voștri de istorie. V-au spus și câte lupte a avut, și câte biserici a construit, și câte cetăți a ridicat, și câte capete a tăiat, dar miezul problemei nu vi-l-au spus. Probabil că n-au vrut să vi-l spun. Și am să vi-l spun eu. Este singurul bărbat din toată istoria universală lângă care n-avem pe cine pune. Doar regii Biblii se mai pot compara cu el, dar regii Biblii sunt personalități de legendă și nu de istorie. Și aici o să credeți că eu am exagerat un pic lucrurile și o să-mi cereți argumente, măcar dacă documente nu sunt. Și o să-mi fie doar 2 argumente suficiente. Este singurul bărbat din toată istoria universală care a intuit, dacă nu fi și înțeles, că între poporul pe care îl conduce și pământul pe care îl stăpânește trebuie să existe o concordanță. Când una din aceste 2 componente este mai mare sau mai mică, apar fenomenele de crize. Și nu este exclus, fără să fi citit filozofie, Eminescu, Ștefan cel Mare, să fie intuit teoria lui Einstein, despre care ați auzit, și care spune că un fenomen că se întinde în spațiu, se scurtează în timp. Și în istoria noastră știți foarte multe cazuri de potentați care au urmărit să se întindă în spațiu și știți și dumneavoastră ce s-a întâmplat cu dânsi în timp. Și un al doilea argument este acela că este singurul bărbat din toată istoria universală căruia istoricii nu au ce-i reproșa. La oricare alt mare conducător de stat sau de popoare, istoricii găsesc câte un gusur. La Ștefan n-au reușit încă să găsească niciunul, poate de acum înainte. Sigur că în fața acestei picturi se poate vorbi și despre altceva, se poate vorbi despre istorie, o incursiune în aspectul filozofic al istoriei ar fi interesant, dar asta e mai greu pentru voi. Mergem mai departe. Această pictură este un pic mai pretențioasă, copii. De aceea, atunci când specialiștii trec pe lângă ea, de multe ori o evită, nu încearcă să o comenteze. Eu am curajul să spun câte ceva și puțin din ceea ce spun eu altă dată am să vă spun și vouă. Cine văd ochii? Vedem acolo niște siluete umane care urcă, observați, majoritatea dintre ele cad și la înălțimea, la cota maximă, n-ajunge decât unul singur. Ne putem gândi atunci când privim această pictură și la lupta pentru existență. Ne putem gândi și la selecția naturală. Iar pe mine mă mai duc aceste imagini, această pictură, la teoria lui Nietzsche, un cunoscut filozof german, despre care voi poate ați auzit, dar cu siguranță nu l-ați citit, dar nu e nevoie să-l citiți pe Nietzsche. Teoria lui Nietzsche se numește teoria variantelor de prisos sau a variantelor de sacrificiu. Și în această teorie, așa cum a observat filozoful realitatea, el susține, arată cum că natura, Dumnezeu, știu eu, firea, spuneți voi cum vreți, ca să ducă la
desăvârșire, la împlinire o anumită formă de existență, sacrifică un număr ca și infinit de variante. Câte semințe nu face un stejar? Câte dintre acestea va putea ajunge stejar adevărat? Teoretic unul singur. Pe toate celelalte natura le scoate din circuit, și asta nu numai în materie biologică, și în materia martă se întâmplă, și în lumea ideilor se întâmplă. Câte teorii apar și câte rămân, câte religii apar și câte rămân, câte partide apar și câte rămân, câte ziare apar și câte rămân. Toate celelalte cad, sunt suportul pe care se vor ridica puținele care ajung la împlinire. Și teoretic trebuie să ajungă până la urmă una singură. Dar pictura mai are și alte valențe, pentru că aici sunt înfățișate făpturi umane și nu alte făpturi. Probabil că pictura ar fi vrut să ne pună în față și posibilitatea de a comenta sau de a gândi asupra condiției umane. Este un lucru foarte interesant să-l punem și acesta în discuție, dar iarăși nu este încă pentru voi. O să mergem mai departe. În această pictură, știu eu, lucrurile cred că sunt ceva mai explicite. Vedem sus un bărbat care fură focul din cer și ne va duce acest lucru cu gândul spre o legendă pe care noi o cunoaștem, nu? E vorba despre legenda lui Prometeu. Dar pictura nu se mărginește numai cu lucrul acesta pe care noi îl cunoaștem. Observăm că niște elemente sunt în pictură prezente și ne vor obliga să mai facem niște constatări sau niște aprecieri sau niște comentarii. Observăm că se întinde o suprafață de pământ lipsită de viață, observați dumneavoastră. Acolo o femeie dezbrăcată, nu de dragul nudului. Doi copii observăm și ei dezbrăcați, dar nu sunt dezbrăcați de haine și de altceva. Iar în partea de stânga de jos vedem un crâmpei de viață, puținul care a mai rămas după ce omul cu toate artificiile lui a năvălit asupra suportului său natural. De asta ați învățat la școală, cum că focul a fost o mare descoperire. Așa v-au spus profesorii, așa vă spun cărțile, dar lucrurile nu se limitează numai atât. Einstein spune că orice avantaj de moment este un dezavantaj de perspectivă și focul a fost un avantaj de moment și obligatoriu va fi un dezavantaj de perspectivă. Se știe că focul ne-a adus câteva lucruri în ajutor. Ne-a încălzit un pic oasele, ne-a făcut mâncarea puțin mai gustoasă, așa ni se pare nouă, dar a dus la dispariția vieții pe suprafața întinsă de pământ. Întinse zone s-au transformat în pustiu și la ora actuală pustiul înaintează cu mulți kilometri pe an, omul agresând natura, nu numai cu focul, cu toate invențiile sale, cu toate lucrurile acele pe care voi le-ați lăudat atunci când le-ați făcut, și prin tehnică, și prin știință, și prin invente, și prin toți. Fără să ne dăm seama că, de fapt, noi rămânem copii și agresăm în continuare și puținul care a mai rămas și nu se știe dacă se va termina acest crâmpei care a mai rămas, noi vom mai putea rămâne în picioare. De aceea prudență, de aceea să ne gândim